Salutare tuturor și pam pam pam! Astăzi ne jucăm acest joc mega popular pe care încă nu l-am jucat. Voi probabil deja ați văzut jocul la alți youtuberi, eu acum urmează să-l joc pentru prima dată. Și din câte am înțeles, caracterul ăsta de aici o să primească bătaie de la părinți. Deci da, ne jucăm un joc unde copilul ăsta e bătut de părinți. Sună cam ciudat. N-o să înceapă joca. Ne ducem la școală? Văleleu, opa. Ne jucăm pe calculator. Ce ne jucăm pe calculator? Minecraft? Nu, pare că se joacă ceva horror. Ceva ne cheamă, ne strigă. Andrei. Văd că ninge afară. Mami, pot să mă duc afară, prietenul meu este aici. Ia. Ți-ai făcut temele? Nu temele! A scos arma, mama, cu ceea ce a zis. A scos arma. Bă, da, ți-ai făcut temele? Bă, lasă-mă temele, mă. Zice să-i aducă carnetul de note. Ce